Haideți să vă arăt ce parfum șmecher am cumpărat. Din Dubai. Hai mă, focalizează. Oud Najdia. Habar n-am cum se citește. Dar parfumul e ok. Vine din Emiratele Unite Arabe. Ceva importator din Dubai. La Tafa. Da, chiar miroase tare bine. L-am probat și rezist de pe o zi pe alta. Adică m-am făcut cu el și în următoarea zi era perfect. Mirobolantes mirosea. Șmecherie, dacă vreți să vă cumpărați, le găsiți în mall-uri. La Rada. Găsiți acolo toate parfumurile. Sunt o grămadă de modele. Vedeți care vă place.